Părinte Valerian, sunteți într-un proces de construcție a unei mănăstiri, nu neapărat din punct de vedere al construcției, ci din punct de vedere spiritual. Cum vă ajută sau vă ajută ucenicia făcută în spatele Părintelui Galasie în proiectul acesta? Nădăjduiesc că nu e numai construcția unei mănăstiri de ziduri, ci că este ceea ce și-ar fi dorit Părintele Galasie. Un loc care să ne reamintească de tradiția noastră, de unde plecăm. Suntem un popor de țărani, chiar dacă unii am uitat și ni se pare că nu mai putem trăi decât în Occident și nu mai putem trăi decât dacă ne schimbăm pantofii la 3 zile odată și că avem camere de țoale, și să ne amintim că cei care au ținut acest popor l-au ținut țăranii noștri care erau deosebit de credincioși și care și-au dat viața cu o ușurință extraordinară datorită credinței lor pentru apărarea acestui neam, pentru apărarea Bisericii Ortodoxe. Cine va avea răbdarea și cine se va nevoi până la noi, nu e foarte greu de ajuns, dar nici foarte ușor, va întâlni chipul Părintelui Galasie aproape pretutindeni. Dacă viața noastră s-a schimbat, nădăjdim ca la judecata de apoi să auzim că viața noastră s-a schimbat în bine, viața mea s-a schimbat în bine, se datorează, sigur, neamului din care fac parte, profesorilor de care am avut parte, Părintelui Paul Mărăcine, Dumnezeu să-l odihnească, care m-a pregătit pentru mănăstire și, bineînțeles, Părintelui Galasie, care a știut să-mi pună și frâu, și zăbală, și pinteni, și a cărui absență nu o simt. Dar când mă gândesc la suferința pe care a trebuit să o plătească, așa cum spunea Părintele Arhimandrit, ca să ridice la suprafață un suflet poate nu pierdut, dar care se rătăcea, să aibă răbdarea, să se dăruiască acestui suflet și să facă să înțeleagă că fără iubire și jertfă nu se poate face nimic. Pentru acest lucru îi sunt dator, nădăjduiesc să păstrez și să rodesc dragostea aceasta pe care El mi-a sădit-o în suflet. Nu pot să nu te alături puțin suferinței prin care a trecut Părintele Galasie, care nu vă puteți închipui cum a fost. Medicii care l-au consultat ne preveniseră că o să dărâme cu strigătele lui zidurile Frăsâneiului. Nu a scos un geamăt, nu a luat medicamente, s-a rugat. Și prin acest lucru ne-a arătat și nouă cum trebuie să biruim orice fel de suferință. Nu a avut nicio clipă de deznădejde. Virtuțile creștine pe care Dumnezeu ni le-a dăruit fiecăruia dintre noi, credință, nădejde și dragoste, le-a avut la superlativ. Acum, am fost chemat aici, zic eu că am fost chemat în acest loc unde sunt acum,
după o experiență minunată petrecută la Frăsinei, petrecută alături de dânsul și de alți mari preoți și călugări de acolo, alături de preacuviosul Varsanușie de la Pătrunsa, alături de pusnicii și pusnicele cu care m-am întâlnit, trezindu-mă într-un loc în care răutatea, prostia, neînțelegerea acestui neam a încercat să radă de pe fața pământului un loc unde era o așezare țărănească foarte puternică, un cătun cu aproape 400 de oameni, un cătun care avea și un heleșteu, un cătun care avea tradiție și care în 65 a fost mutat în altă parte, un cătun care nici măcar nu avea un drum, dar pe care gospodarii acestui cătun, risipiți pe dealurile de jur împrejur, nici nu au vrut foarte tare să-l construiască ca să poată rămâne izolați. În izolarea lor au fost în centrul acestui neam, în centrul acestei vieți. Au fost mutați, a rămas o biserică pe care au mutat-o dintr-un loc în alt loc, pentru că locul unde era construită la 1713 au fost alunecări de teren foarte mari și atunci au mutat pe locul în care se află astăzi biserica și la 1800 au terminat-o, dezidit, o biserică țărănească extrem de puternică, foarte solid ridicată, care nu a avut niciun fel de fisură, deși au fost nenumărate cutremure din secolul XIX, începutul secolului XIX până acum, le știm, pe unele le-am trăit și noi. Ce este în acel loc, nu știu, dar ceva m-a pironit acolo, nici astăzi nu înțeleg ce anume. Probabil a fost și o șoaptă a Părintele Ghelasie din moment ce am simțit nevoia să-i pun portretul peste tot. Să-i cer și ajutorul lui, în afară de ajutorul Bunului Dumnezeu, a Maicii Domnului, a tuturor Sfinților, și a unui sfânt mai puțin cunoscut, un actor, vrăjitor, măscărici, era mai multe, Sfântul Mucenic Filimon, pe care l-am rugat să devină ocrotitorul făcătorilor de spectacole, regizori, actori, scenografi, operatori de film, tot ce ține de arta spectacolului. Și a devenit ocrotitorul acestei sfinte mănăstiri. Deci, Părintele Ghelasie, eromonahul, chip al iubirii dumnezeiești, cum l-am numit, e foarte prezent și în viața noastră și în locurile acelea, și văzut și nevăzut. Apropo de ce spunea Preacuviosul cu animănuțele, am fost și noi întrebați de copii uneori dacă animănuțele astea ce fac cu ele și le-am tot așa am spus că n-au suflet, dar că dacă copilul păstrează amintirea vie a animalului în memoria lui, așa cum poate fiecare dintre noi păstrăm din copilăria noastră amintirea unui animal care a fost și care ne-a bucurat zilele și care a dispărut, acel animal va fi prezent totdeauna și viu în sufletul copilului. Și poate, cine știe, pe unde îi vom întâlni pe acolo. Oricum, credința noastră ortodoxă, care este astăzi extrem de atacată de cei care nu înțeleg că pământul acesta românesc nu poate sta, nu poate exista decât prin această credință ortodoxă și că biserica noastră ortodoxă este singura
care apără real, prin puterea dumnezească ce îi se dă. Acest popor trebuie să înțeleagă acest lucru și să se supună experienței de 2000 de ani. Sigur că biserica a trecut prin bune și rele, încă de la începutul ei, din 12 apostoli, unul n-a înțeles la ce era chemat, pentru ce era dăruit și a fost păcălit de Satana, deși avea punga cu bani, deși ei se dăruiseră, vânzându-l pe Hristos 33 de arginți. Și în ziua de astăzi sunt oameni care au 33 de arginți și cred că pot să facă ceva cu ei. Iuda a sfârșit spunând, am vândut sânge de om nevinovat. Să se teamă astăzi cei care vând poporul român, nu pe 33 de arginți, ci încearcă să dea gratuit. Nu de noi să se teamă de cei credincioși, pentru că noi îi urmăm lui Hristos pe Golgota și așteptăm răstignirea. Răstignirea cred că e cel mai frumos lucru pe care și-l poate dori un om, pentru că pe cruce veșnic până la a doua sosire va fi Mântuitorul lumii. Răstignirea este pe crucea Lui, care este arma asupra diavolului, crucea ta o ai dat nouă, este în brațele Lui părintești, iar brațele părintești nu pot fi biruite de porțile iadului în veci. Să aveți nădejdea asta, să trăiți pe deplin cu nădejdea asta, fără frica suferinței, fără frica morții, o singură frică să aveți, frica pe care o am și eu față de mine. Iuda sunt eu. Să fiți foarte atenți la fiecare clipă a vieții dumneavoastră, să nu o risipiți. Mare specialist este demonul mass mediei. Mare specialist este serviciul nostru. Ne jertfim copiii noștri pentru serviciul nostru, spunând că, de fapt, facem acest sacrificiu ca să putem să le asigurăm copiilor un trai extraordinar de bun. Am cunoscut foarte mulți copii de oameni ajunși, care aproape își blestemau părinții pentru că aveau de toate, numai dragoste nu aveau, numai părinți nu aveau. Și-i doreau. Din fericire pentru ei au descoperit biserica și atunci au găsit cei care au vrut, pentru că libertatea oferită de Dumnezeu este desăvârșită, iubiții mei. Nu păcălește pe nimeni, nu vrea să înșele pe nimeni, totdeauna rostește adevărul pentru că El este adevărul, calea și viața, este lumina lumii, ne cheamă să pășim în urma Lui, ne cheamă să ne luăm crucea și să nu ne temem de cruce, pentru că această cruce este mântuitoare. Numai că noi am ajuns în ziua de astăzi să nu ne mai săturăm de bine. Oameni care acumulează bogății enorme cu care nu au ce să facă, pentru că nu poți mânca un bou la o masă. Nici toate bunătățile lumii nu le poți înghiți. Îți fac rău. Am văzut foarte mulți oameni bolnavi de pancreatită, pentru că au dus o viață extraordinar de bună, au avut cele mai bune mâncăruri, băuturi fine și alte nenumărate plăceri care le-au rupt gâtul. Nu știm unde au ajuns, pentru că nu suntem noi judecătorul. Judecătorul știm cine este. Ceea ce ne-a învățat Părintele Ghelasie totdeauna, ne-a învățat să fim, nu atât prin cuvintele lui,
ci prin exemplul lui să fim gata de jertfă. La un simpozion am avut curajul, să spun așa, de a ne mărturisi în fața dumneavoastră că cei care astăzi suntem în mănăstiri sau preoți, am fost adunați din marginile lumii de către Părintele Gherasie. Și răpuși pe cale. Prin asta ni s-a dat nădejdea. Dragostea pe care ne-a demonstrat-o în fiecare clipă a existenței sale. Ne-a învățat mai mult decât foarte multe cuvinte să încercăm să vă iubim și pe dumneavoastră. Credința pe care a avut-o neclintită l-a făcut să sufere ceea ce alții nu pot suferi nici cu medicamente, cu tranquilizante extrem de puternice. A plecat perfect conștient și pentru că probabil eram cel mai slab dintre cei care au stat pe lângă el, mi-a îngăduit să asist la plecarea lui. Sunt convins că Maica Domnului a venit și l-a luat. Se împlinesc 20 de ani anul acesta, pe 2 iulie, de când Dumnezeu l-a chemat acasă, în împărăția pe care a pregătit-o de la începutul veacurilor. Și mă gândeam ce a înfruntat acest om atâta vreme cât ne-a dăruit nouă prin cuvintele sale, prin opera lui care este unică, 5 volume de acatiste unice. Citiți-le, folosiți-le în încercările prin care treceți și veți vedea puterea lor. Printr-un volum de poezie unică. Atunci când a ieșit la suprafață ca și Hristos, după 20 de ani de existență în mănăstire, când era fratele Gheorghiță și i s-a recunoscut preoția pe care o ascundea, din această clipă au început prigoana împotriva lui. Nu l-am auzit, iubiților, niciodată judecând pe cineva. A fost numit vrăjitor, eretic, înșelat, yoghin, pentru că a încercat să salveze oamenii rătăciți. S-a dedicat lor și așa cum spunea Părintele Arhimandrit, poate păcatele noastre l-au dămărt, deși le-a biruit. Și mă gândeam că dintre spini niciodată nu poți culege struguri. Mă uit la dumneavoastră și mă întreb de ce ați venit aici, ce căutați? Ce așteptați? În niciun caz de la mine nu așteptați nimic, dar de la Părintele Gherasie așteptați. Pentru că dumneavoastră sunteți rodul Părintelui Gherasie. Rodul Părintelui Gherasie au fost aceste virtuți creștine dăruite de Dumnezeu și care rodesc și în dumneavoastră. Nu am înțeles niciodată cum poate un om să urască. Nu am înțeles niciodată de ce ne urăm. Și acum când un alt sfânt al nostru a ieșit la suprafață, cuviosul Dionisie, de la Colț, încă nu a fost canonizat, dar descumarea lui, prezența călugărilor acolo, a Părintelui Efrem, Vatopedinu, a atâtor călugări și preoți și mireni care au fost acolo și care, la căror chipuri era o lumină, o bucurie, o fericire, o uimire. Cum nu poți să le vezi decât atunci când descoperi sfințenia și o poți tipăi.
și care ne învață ne-a lăsat un cuvânt printre alte cuvinte extraordinare. Ne-a lăsat un cuvânt deosebit de aspru, la care, iubiților, să vă gândiți și să vegheați fiecare secundă a vieții dumneavoastră. Citez. Defectul cel mai mare și mai grav al acestui neam este lipsa iubirii, a unității de gândire și de trăire, a solidarității la necaz și încercare. Totul este ca un blestem pe capul românilor că nu ne iubim și nu facem răbdare. Unde este pace și dragoste, acolo este Dumnezeu. Ai pace și dragoste cu ceilalți, să știi că Dumnezeu este cu tine. Starețul Dionisie de la Colciu. Acest lucru l-a învățat și Părintele. Ne-a învățat să nu ne temem de boală, ne-a învățat să nu ne temem de moarte, care oricum nu mai există, pentru că Mântuitorul cu moartea Lui a biruit moartea. Cine nu crede acest lucru, îl îndemnăm să se adâncească în citirea Evangheliilor, a Bibliei, a Psaltirei, care demonstrează acest lucru cu fiecare cuvânt. Părintele Ghelasie a fost hulit din nenorocire de unii dintre cei mai mari duhovnici ai noștri. Îndrăznesc să spun acest lucru ca să vă atrag atenția asupra ceea ce înseamnă clevetirea. Niciunul dintre acești duhovnici mari pe care îi iubim și îi respectăm, cei care îi iubim și respectăm pe Părintele Ghelasie, am înțeles că a fost o ispită și a fost o ispită ca să înțelegem mai adânc iubirea și să înțelegem mai adânc ce înseamnă nenorocirea clevetirii, de care se ocupă mass media din plin și de care ne ocupăm fiecare dintre noi. În molitva de deslegare pentru împărtășire, clevetirea este trecută de 3 ori. Niciun păcat nu este trecut de 3 ori. Iubiților, Părintele Ghelasie a fost clevetit fără să-i se citească o pagină. Și nimeni nu s-a gândit că vreme de 20 și ceva de ani Părintele Ghelasie s-a împărtășit în Sfânta Mănăstire Frăsinei cu toți părinții de acolo. Clevetirea Părintelui Ghelasie, numirea lui ca eretic, îi numea și pe ei eretici, pentru că dacă mă împărtășesc cu un eretic, cad din har, cad din iubirea lui Dumnezeu. Nimeni nu s-a întrebat cum a stat omul acesta 20 de ani, iubit în Frăsinei, întrebat tot timpul când erau probleme mai grele teologice, chemați-l pe Gheorghiță să rezolve problema. Când veneau securiștii pe acolo, toți părinții fugeau, pentru că urmau o bătăi cumplite, dar așa, câteva palme de control, așa, ca să știe cioroiul cine are puterea în lumea asta. Singurul care rămânea era Părintele Ghelasie. De ce? Pentru că iubea și pe ei. Pentru că îi era cumplit de milă de ei. Pentru că îi vedea pierduți. Și nu știa cum să-i salveze. Lucrul ăsta ne-a învățat și pe noi. Lucrul ăsta l-a învățat Hristos. Pe oricine vrea să-i urmeze, sunt cele mai grele porunci ale Domnului nostru, Iisus Hristos, Mântuitorul lumii. Iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă. Îți dă unul o palmă, întoarce și obrazul celălalt. Îți ia haina, dă-i și cămașa de pe tine.
te obligă să mergi 1000 cu el, mergi 2000 cu el. Și vei grămădi cărbuni aprinși pe capul rivalului tău. Cărbunii aprinși, iubiților, este mânia lui Dumnezeu, nu a noastră. Este judecata lui Dumnezeu, nu a noastră. Astăzi poporul român trece prin această încercare. A nu știu câta oară suntem ocupați, a nu știu câta oară suntem jefuiți, ni s-a luat haina, le-am dat și cămașa de pe noi, o să le dăm și pantofii. Vă garantez că nu o să vă lipsească nimic. Și nu eu vă garantez, ci Dumnezeu vă garantează. Vă întreb pe fiecare dumneavoastră, în acest timp al jecmănirii poporului român, vă lipsește ceva? Poate harul, poate credința, poate nădejdea, poate dragostea. E împuținată. Mântuitorul lumii ne atrage atenția, eu vă îmbrac, eu vă dau să mâncați, eu vă dau să beți. Aduceți-vă aminte de lucrul ăsta. Le veți găsi totdeauna, în orice fel de împrejurare. Cine nu mă crede să citească cărțile foștilor deținuți politic și să vadă cum fiind în iad, pentru că închisorile comuniste au fost iadul scos la suprafață, și cea mai bună generație a poporului român, 38-48, de la Opincă până la Vlădică, a fost aruncat acolo. Au umplut cerul de sfinți și de mărturisitori. Deși au intrat elevi de liceu în pușcărie și au ieșit după 24 de ani de pușcărie comunistă, au ieșit mai credincioși decât au intrat. Cum se poate face lucrul ăsta fără de Dumnezeu? Nu se poate face, iubiților, cu politică. Numai cu credința strămoșească, cu simplitatea strămoșească, cu înțelepciunea acestui popor. Tot răul spre bine, zice poporul român, și zdrobește iadul cu acest cuvânt. Rău cu rău, dar mai rău e fără rău și zdrobește tot iadul. Și Dumnezeu îi dă atâta răbdare, ca și marilor mucenici, ca și mărturisitorilor, ca oricărui înțelept, să parcurgă timpul mântuirii lui în încercări, nu te poți încununa fără ispite, dar permanent, cu un strop de bucurie în inima ta pe care câteodată nici măcar nu poți mărturisi pentru că nu prea ești conștient. După ce treci de încercările acestea, realizezi prin ce ai trecut și ce ți-a fost dat să biruiești. Învățați-vă copiii, iubiților, aveți grijă de ei, femeilor, nașteți copii. Nu vă mai temeți de ziua de mâine, ziua de mâine o dă Dumnezeu. Poate Dumnezeu face ceva rău? Niciodată nu poate face. Niciodată. Când dă o încercare, te pregătește pentru acea încercare. Sunteți aici, iubiților, în aceste zile, în aceste luni, în acești ani, în acest teritoriu, pentru că Dumnezeu v-a trimis cu rost dumnezeiesc să fiți biruitorii iadului. Îndrăzniți, spune el. Eu am biruit lumea. Și cine îl urmează, va fi și el biruitor. Îi mulțumesc Preasfințitului pentru răbdarea și dragostea pe care a avut-o ca să fie împreună cu noi.
Vă mulțumesc și dumneavoastră. Și fiți convinși că dacă vă veți ruga cu Viosului Gerasie Sihastu, chip al iubirii dumnezeiești, vă va ajuta. Citiți acatistele, citiți poeziile și sunt tare bucuros că aici sunt niște actori minunați care vor citi din poeziile Părintelui Gerasie, care tot timpul au fost alături de noi, nu alături, cu noi, care sunt și la mănăstirea noastră, care se închină, nu numai Părintelui Gerasie, ci se închină tuturor Sfinților, se închină în Biserica Ortodoxă, unde și Părintele Gerasie este, și mai ne-a rezervat o surpriză Părintele Gerasie, pentru că un absolvent de filozofie, care l-a descoperit foarte de curând pe Părintele Gerasie, o să ne vorbească despre ce înseamnă teologia Părintelui Gerasie. Încă o dată vă mulțumesc că sunteți prezenți aici, vă mulțumesc că m-ați răbdat. Dumnezeu să ne întărească pe calea aceasta la care ne cheamă Hristos, care este plină de spini, care este cu pietre ascuțite, dar peste care plutim, pentru că ne duce deasupra acestor încercări dragostea lui Dumnezeu. Amin.